Sensul giratoriu de la Colegiul Economic îi induce în eroare pe pietoni. Pe lângă faptul că în loc să fluidizeze traficul mai mult îl blochează, faptul că noile treceri de pietoni nu au fost marcate corespunzător creează și mai multe probleme. Mulți băcăoani obișnuiți cu vechea sistematizare intersecției traversează tot pe trecerile vechi, care nu au fost șterse. Din acest motiv, coloanele de mașini se întind pe 10 de metri, ceea ce creează nervi șoferilor și îi pune în situația de a alerga pe zebră pe pietoni. Numai câteva minute petrecute în intersecție sunt suficiente pentru a vedea pietoni în dilemă, pe care dintre cele două treceri din fiecare punct al intersecției să se aventureze. Am observat ceva, de-aia m-am uitat și am ezitat, dar... Nu prea reușit să vă dați seama, nu? Ce să-mi dau seama pe unde e trecerea. Totuși trebuie să trecem, mai ales în locurile astea. Dacă ar fi mai bine semnalizat? Da, ar trebui să fie semnalizată sau măcar șterse dungile care sunt încă vizibile. A fost aici trece de pietoni. Acolo niște semne, aici niște semne. Vin oamenii care nu sunt din oraș, care sunt din zonă, cunosc problema, care nu sunt din oraș, nu cunosc problema. Săraci trec, accidente. Îi claxonează șoferii? Nu știu omul. Șoferul claxonează, șoferii, unii zrădători, unii trec. Că na, asta cum e. Cum ar fi corect să fie aici? Corect ar fi să marcheze exact, șterge vopsele vechi și pune-le pe alea noi. Și asta se ocupă primăria de chestia asta, nu noi. Noi suntem cetățeni, plătim taxe, impozite, primăria se ocupă de chestia asta. Noile semafoare care vor reglementa și frecvența cu care vor traversa pietonii au fost amplasate la o mai mare distanță decât trecerile din prezent, dar chiar și așa nu funcționează. E marcată, dar puțin. Creează confuzie pentru pietoni? Creează, din cauza că ăștia mai în vârstă nu-și dă seama, dar noi știm că acolo e trecere de pietoni și trecem pe acolo. Care suntem conștienți, care nu? Ar trebui să funcționeze noul sistem aici în zona. Ați văzut că s-au mai mutat semafoare, treceri de pietoni? S-au mutat și în regulă cu sensul giratoriu, că din cauza că mașinile funcționează altfel. Dar pietonii? Dar pietonii, dacă sunt atenți, dacă nu... Eu știu că trec de mai mult timp și e făcut și semn de pieton, dar nu-i corect pentru că, uitați, nu-i bine marcate, n-au luat anumite, uitați, dincolo, uitați, trecerii pieton și pe vechea treceri. Nu mi se pare normal, e nesiguranța noastră. Deci ar trebui din nou refăcut? Nu, că ar trebui, cum? Dar uitați, dacă vă uitați, mi se pare că sunt trei rânduri de zebră. Unul care e nou venit, nu știe încotro să o iei, foarte periculos și pentru un copil și pentru noi ca maturi. Semafoarele vor fi pornite în prima decadă a lunii iunie. Aceasta pentru că pe semafoarele de pe traseul E85 se vor monta dispozitive speciale care vor asigura unda verde permanent, a declarat Ionuț Tomescu, purtător de cuvânt al primăriei Bacău. Executantul sensului giratoriu a fost o societate băcăoană. Pentru amenajarea fântânii arteziene care nu a fost încă pornită, societatea a încasat peste 452.000 de lei. Se pare că acesta nu va fi singurul sens giratoriu construit de primăria Bacău. Unul ar urma să apară la spitalul municipal, asta dacă rutiera nu va schimba planurile municipalității. Poliția a propus să fie amenajate în sens giratorii intersecțiile de la Tic-Tac și Policlinica Veche. Alt șantier va începe în zona Muzeului de Istorie pentru amenajarea unor noi benzi de circulație, în timp ce la coborârea de pe pasarela Letea se vor face parcări ecologice.